Pe mine m-a ajutat foarte mult faptul că fac parte dintr-o organizație care are sisteme dedicate pentru well-being, prin care ne învață să avem grijă de noi înșine și de cei din jurul nostru. În perioada stării de criză, când a fost nevoie să ne adaptăm destul de repede la un nou stil de viață, care evident a venit și cu disconfort, cel puțin pentru mine. Și well-being-ul m-a ajutat în 3 moduri principale. Primul dintre ele a fost faptul că am recunoscut comportamentele care erau disfuncționale, care nu-mi făceau bine. Și prin asta mă refer la faptul că ajungeam să mă culc la 1 noaptea, chestii care nu-mi stă în fire pentru că mă trezesc la 6:30 dimineața și 5 ore și jumătate de somn, nu suficiente. Eram iritabil, aveam episoade de anxietate când vorbeam cu oameni, chestii care mie nu mi-e caracteristică pentru că pe mine mă încarcă foarte mult să discut cu oamenii, să comunic. Asta mă motivează și îmi place foarte mult. Deci le-am recunoscut. Al doilea mod prin care m-a ajutat foarte mult well-being-ul a fost faptul că nu numai că le-am recunoscut, dar am ajuns să le înțeleg. Am înțeles mecanismul din spatele lor și pentru că am înțeles mecanismul din spatele lor, nu m-am mai opus lor. E un citat care mie îmi place foarte mult și pe care îl folosesc de fiecare dată când am ocazia. Am citit undeva că suferința egal durere plus opoziție. Adică cu cât te opui mai mult durerii, cu atât suferi mai tare. Și până la urmă durerea este utilă. Noi așa aflăm că ceva nu e în regulă, așa ne spune corpul. Dar pentru că am înțeles de unde veneau stările mele dificile, de unde veneau comportamentele care nu mă ajutau în niciun fel, nu m-am mai opus lor și asta mi-a dat un echilibru emoțional destul de mare și m-a ajutat să am compasiune față de mine însumi, să-mi dau seama că nu e nimic în neregulă cu mine și să-mi dau seama că e firesc să simt asta și să mă comport așa. Mai mult decât atât, mi-am dat seama că comportamentele respective aveau în spatele lor niște nevoi neîndeplinite. Cum spuneam mai devreme, îmi place foarte mult să comunic cu oamenii, dar pe de altă parte nu-mi place să vorbesc la telefon sau online sau prin mesaje text. Vreau să văd omul, să-l simt, să mă uit în ochii lui. Și atunci, dacă n-am mai avut acces la chestia asta, m-am simțit iritabil, nu mă mai simțeam încărcat, mi-era greu să fiu atent în ședințe pentru că mă uitam la niște pixeli în loc să mă uit la oameni. Auzeam în căști oamenii, chestii care producea iarăși disconfort fizic, sincer, că dacă stai cu 5 ore cu căștile pe cap, încep să te doar urechile. Și pentru că aveam niște nevoi neîndeplinite, mi se creau niște stări neplăcute, care iarăși erau firești. Era felul meu de a îmi comunica mie însumi că ceva nu e în regulă. Iar stările respective de-abia declanșau comportamentele care nu-mi făceau bine. Fie că nu făceam sport sau că adormeam târziu și așa mai departe. Iar al treilea mod în care m-a ajutat well-being foarte mult a fost faptul că am avut acces la materiale, la resurse, dar și la specialiști, la oameni care m-au sprijinit să trec cu bine și să corectez comportamentele, uitându-mă la nevoi în primul rând și încercând să găsesc o soluție pentru nevoile respective neîndeplinite. Eu îmi doresc din tot sufletul să văd cât mai multe organizații și în țară și peste hotare. Și când spun organizații mă refer la orice, de la școli, la corporații sau chiar instituții ale statului. Organizații care explorează, care generează sau își creează ele însele lor sisteme de well-being dedicate, prin care învață oamenii respectiv cum să aibă grijă de ei înșiși, dar și de cei din jurul lor, pentru că în felul ăsta am încredere că o să trăiesc în comunități pline de oameni care știu să aibă grijă unii de alții.